formula este bună. Nous avons fait du prosélytisme. Noi am făcut de prozelitism. On dit bon, on est des petits groupes. Suntem un mic grup. Et si on arrive à convaincre 10 personnes du baptême au nom de Jésus, Și dacă ne putem să reușim să convingem ca să 10 persoane să fie botezați în numele Iisus, on va être un plus grand groupe. vom fi mai mare grup. Jésus n'a pas demandé d'agir comme ça. Iisus Hristos nu a spus că ar trebui să lucrăm așa, să acționăm așa. Il a dit premièrement que le Saint-Esprit, la première chose que le Saint-Esprit doit faire, convaincre les gens, pas du baptême, du péché. Deci prima dată Duhul Sfânt care a spus, noi trebuie ca să fie oamenii convinși de păcatele sale, lor. Pas du baptême. Nu te botezi. Je ne sais pas si vous comprenez ce que je veux dire. Ce înțelegeți voi ce vreau să vă zic eu. C'est-à-dire que parfois on se dépêche à ce que les gens soient baptisés. Deci de multe ori noi credem ca oamenii ca să fie botezați. Ne grăbim ca oamenii ca să fie botezați. Mais parfois nous mettons les gens en danger en faisant cela. Și de multe ori ne punem oamenii să punem în pericol. Si la personne n'a pas expérimenté la repentance, dacă persoana nu a experimentat pocăința, comme la Bible le dit, cum Biblia spune, vous savez que notre conscience știți că conștiința noastră peut nous dire je suis un pécheur. Poate spune eu sunt un păcătos. Mais c'est différent. Este diferent. Quand le Saint-Esprit nous convainc que nous sommes pécheurs. Este diferit când Duhul Sfânt ne convinge că suntem un păcătos. La conscience, elle agit sur nous. Deci conștiința lucrează asupra noastră. Mais je vous dis, quand le Saint-Esprit nous convainc, vă spun când Duhul Sfânt ne convinge, c'est autre chose. Vous êtes écrasés par Dieu. Deci atunci este altceva. Voi sunteți zdrobiți de Dumnezeu. Toutes les larmes de votre corps commencent à couler. Deci toate lacrimile din corp încep să curgă. Et vous ne savez plus vous arrêter de pleurer. Și voi nu vă puteți să vă opriți din plâns. Parce que c'est plus la conscience. Pentru că nu mai este conștiința. C'est une autre conscience. Este o altă conștiință. C'est la puissance du Este Saint-Esprit. puterea Duhului Sfânt. Qui vous dit tu es mort sans moi. Care spune tu ești mort fără Tu mine. m'as crucifié à la croix. Tu trebuie să crucifiezi la cruce. Regarde tes paroles mauvaises. Uite-ți cuvintele tale murdare. Regarde ton comportement. Uite-ți privește-ți comportamentul tău. Tu as fait la honte de Jésus. Tu ai făcut de rușine pentru Iisus. Tu as fait la honte de l'évangile. Tu ai făcut rușine Evanghelia. Alors là, nos larmes, et nous pleurons, et nous pleurons, pardonne-moi, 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 Seigneur, je suis un misérable, pardonne-moi, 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 jusque nous ne puissions plus avoir de force de le dire. Și până acolo că nu mai avem forță ca să o spunem. Vous entrez dans le message. Vă intrați în mesaj. Des fois, nous regardons ce que le frère Branham a dit. De multe ori ne privim ceea ce fratele Branham a spus. Mais regardez aussi ce que frère Branham a vécu. De aceea trebuie să ne uităm ce fratele Branham a trăit. Parce qu'avant d'annoncer ce message, Pentru că înainte ca să anunțe acest mesaj, il y avait une vie derrière. el a avut o viață în spate. Derrière ce précieux message, Deci în spatele acestui mesaj prețios, il y avait une repentance profonde. a avut o pocăință profundă. C'était un homme qui a été brisé par Dieu. El a un om care a fost zdrobit de Dumnezeu. Nous, on regarde seulement ce qu'il a dit. Doar ne privim la doar ce a spus. Ah, ça c'est vrai, moi j'accepte. Și spunem, aceasta este adevărat, eu accept. Vous ne pouvez pas annoncer le même message que lui. Voi puteți ca să Vous ne pouvez pas. Voi nu puteți ca să anunțați acest mesaj ca și el. Si vous n'avez pas la même vie que lui. Dacă nu aveți aceeași viață ca și el. Un homme brisé. Un om zdrobit. Un homme qui a été convaincu de péché. Un om care a fost convins de păcatele sale. Regardez, quand vous voyez le frère Branham, un homme humble. Vedeți când vedeți un frate Branham, un om smerit. Vous voyez qu'il y a une vie derrière. V-ați văzut că este o viață în spate. Il y a une odeur. Este un parfum, un odor. Amen. On voit un homme qui a connu, qui a rencontré la puissance de Dieu. Un om care a cunoscut și care a văzut puterea lui Dumnezeu. Amen. Amin. Gloire au Seigneur. Vous savez, parfois, il est bon que nous puissions réaliser que sans la repentance, de multe că putem să realiza că fără pocăință, nous ne pouvons pas entrer dans le message. Nu putem intra în mesaj. Non. Nu. Nous pouvons parler du message. Noi putem să vorbim despre mesaj. Nous pouvons distribuer le message. Noi putem ca să distribuim mesajul. Mais il mesajul. est impossible d'entrer dans le message spirituel de Dieu. Dar nu putem, este imposibil ca să intrăm în mesaj spiritual al Dumnezeu. Parce que pour entrer dans le message spirituel de Dieu, pentru ca să putem să intrăm în mesajul spiritual al Dumnezeu, il faut entrer par la petite porte. Noi trebuie ca să intrăm printr-o mică poartă. Et vous savez, on dit souvent que la petite porte elle est étroite. Deci o mică poartă este strântă. Et on voit étroite au point de vue largeur. Aceea putem lărgimea.
Mais elle est étroite au point de vue hauteur aussi. Putem să vedem și înălțimea. La porte est étroite. Deci, poarta este strântă și Il faut mică. s'abaisser. Trebuie ca să ne aplecăm. Si tu ne t'abaisses pas, Și dacă tu nu te apleci, tu ne peux pas entrer dans ce tu message. nu poți să intri în acest Tu ne mesaj. peux pas entrer dans ce vrai Tu évangile. nu poți ca să intri în această adevărată Et Evanghelie. je crois que nous avons besoin d'entendre. Noi trebuie, eu cred că avem nevoie ca să înțelegem, să auzim. Pas seulement des docteurs du message, des enseignants du message. Nu doar de doctor în mesaj. Mais on a besoin d'entendre des évangélistes dans le message. Noi trebuie ca să auzim evanghelismul în mesaj. Et c'est ça qui a manqué dans nos églises. Și aceasta se găsește în bisericile noastre. Il y a eu beaucoup de gens qui ont donné des enseignements. Sunt mulți oameni care dă de învățături, Qui sont bons. care sunt bune. Mais s'il n'y a pas un évangéliste avant, Însă care dacă nu este un evanghelist înainte, qui parle de la croix, care vorbește despre cruce, qui parle de douleur de Jésus, care să vorbească despre durerea lui Iisus, qui parle du péché de l'homme, care să vorbească despre păcatele omului, le bon enseignement aceste învățături bune va faire de nous des religieux. va face din noi niște religioși. Parce que la porte, c'est la repentance. Pentru că poarta este pocăința. Et pour nous convaincre de repentance, Și pentru ca să ne convinge de pocăință, il faut que Dieu nous envoie des ministères d'évangélistes așa trebuie ca Dumnezeu să ne trimită slujba de evanghelist, qui arrivent à présenter l'amour de Jésus, care trebuie să ne reprezintă dragostea lui Iisus. qui arrivent à nous présenter la laideur du péché, Deci ca să ne prezintă la letră, la laideur ou raciune de păcat. da, urăciune de păcat. Amen. Alors là, après, le pasteur peut dire, viens toi enseignant, viens nous enseigner. Deci poate să că păstorul, vină tu învățătorul, vine și învață-ne. Quand nous voyons que l'Église s'est vraiment repentie, Pentru că când vedem că biserica cu adevărat se pocăiește, alors l'Église va grandir, acea biserică va crește. pas d'une manière déformée, Nu într-o manieră deformată. mais elle va grandir d'une manière humble. Deci va crește într-o manieră smerită. Elle ne va pas avoir comme idée, tiens, lui n'a pas la même révélation que moi, je vais faire mon groupe. Deci, dar nu putem zice că dacă nu are aceeași descoperire ca mine, eu fac grupul meu. Si la base n'est pas faite, Dacă baza nu este făcută, le diable va laisser faire. ce diavolul te va lăsa să faci. Et au moment, après quelques années, Și în un moment, după câțiva ani, le diable va dire, tu sais quoi, tu as une plus grande révélation que lui, tu dois te séparer. după aceea, diavolul va veni și va zice, știi ce? Tu ai mai mare descoperire că el, tu poți să te separi de el. Mais celui qui a commencé à entrer par la porte, par la repentance, Deci cel care a intrat prin poarta pocăinței, il dit, Seigneur, ce que tu m'as donné, c'est par grâce. deci, Doamne, Tu mi-ai dorit aceasta prin milă, prin har. Alors tu peux lui donner à lui aussi. Așa că, Doamne, Tu poți să dai și lui la fel. Seigneur, tu as dit de nous aimer les uns les autres comme toi tu m'as aimé. Deci, Doamne, Tu ai spus să ne iubim unii pe alții așa cum Tu ne-ai iubit. Moi, je ne veux pas me séparer du frère. Eu nu vreau să mă separ de fratele meu. Parce que l'amour est plus fort. Pentru că dragostea este mai tare. Mais aujourd'hui, en 5 minutes, on se sépare. C'est comme les divorces aujourd'hui. Hein? Astăzi este foarte... De 5 minute de separare, separare este ca divorț. Tu vas à la droite, moi je vais à gauche. Tu mergi la dreapta, eu mă la stânga. Vous savez, maintenant, les divorces, en 6 mois, on vous fait les papiers, c'est divorcé. Vezi, acum divorțul, Et niciodată nu a spus, ça, c'est le message aussi. acesta este mesajul de asemenea, Si, par exemple, quelqu'un croit différemment, il faut que tu te sépares de lui. că dacă cineva crede diferent, ții mea ca să te separi de el. Il n'a jamais dit ça. Și nu o spun niciodată așa. Et vous voyez pourquoi les gens ont plus facile à se séparer que de se supporter. Vedeți că pentru asta oamenii este mai ușor pentru ei ca să se separă decât să se suporte. Parce qu'il y a un manque d'humilité. Pentru că lipsește umilința. Et parfois, il y a un manque d'une profonde repentance. Și de multe ori deci lipsește o profundă pocăință. Pourquoi aujourd'hui les gens n'ont pas le baptême du Saint-Esprit? De ce astăzi oamenii nu au botezul Duhul Sfânt? Vous savez que dans beaucoup d'églises du message, Vă știți că în multe biserici din mesaj, les gens cherchent toujours le baptême du Saint-Esprit. deci oamenii, deci tot timpul caută botezul Duhului Sfânt. Alors, il y a beaucoup d'arguments que le diable donne. Deci sunt multe argumente care diavolul dă. Il dit, vous avez le message, Vă spune, voi aveți mesajul, vous n'avez plus besoin de réunion de prière. voi nu aveți nevoie de reuniuni pentru rugăciuni. Le frère Jean est témoin. Deci fratele Jean este martor, Il connaît beaucoup d'églises en Europe. el cunoaște multe biserici în Europa, Moi, je connais beaucoup d'églises en Europe. eu cunosc multe biserici în Europa. Les réunions de prière n'existent plus dans les églises du message. Deci aceste strângeri de pentru rugăciuni nu mai există în bisericile de la mesaj. On dit, il n'y a plus besoin.
Vă spune, nu mai să nevoie. Parce que nous, on est au-dessus de la montagne.